Vă salut, sunt pe râul Mureș. O să încerc o partidă la spinning în care o să vizez mreanele de talie mare, deoarece a venit și perioada lor, că apele au scăzut fenomenal de mult și sunt extrem de calde. Odată cu asta începe să se hrănească mreana și la momele artificiale. O să vă prezint în continuare locul pe care l-am ales. Un loc în care am mai pescuit anii trecuți și am avut capturi frumoase. Astăzi, din păcate, văd că unul oară pe partea alaltă și nu știu dacă o să găsesc pești localizați în zona asta, dar o să insist. Haideți să vă arăt echipamentul și să vă spun mai multe chestii de care trebuie să țineți cont când pescuiți la mreană, la năluci artificiale, fie ele woblere, rotative sau gume. Eu de data asta o să încerc cu gume pentru că mi-au adus cele mai bune rezultate. Rămâneți în continuare, numai bine. Din păcate mi-am uitat hamul acasă, așa că o să vă descriu cu ce pescuiesc eu astăzi la mreană și de ce echipament avem nevoie în general. Bineînțeles, am o molinetă de 3000, echipată cu un textil de 0,08 mm, deci foarte subțire. O să vă zic și de ce folosesc așa subțire. Lanseta este o lansetă de drop shot, pentru că pescuiesc la gumă, mă ajută foarte mult, foarte sensibilă pe vârf și simt orice piatră sau denivelare de pe fundul râului, pentru că acolo se hrănește și mreana. Asta e o lansetă de 8 picioare, undeva la 2,4 metri, cu o putere de lansare cam 3,24 de grame. O să folosesc năluci foarte mici, de aceea e super ok, dar puțin și mai rigidă, pentru că pescuim într-un cap de repeziș, unde apa e foarte adâncă și voi. Bun, ca înaintaș, tot așa subțire, că altfel dacă am folosit mai gros n-am ajunge cu aceste năluci de dimensiuni mici în zona de hrănire a mreanei. Un înaintaș de 0,22 am. N-am folosit de data asta fluorocarbon, folosesc nylon, deoarece am numai niște lespezi aici, deci nu o să mi se taie așa repede nylonul ăsta. Și mai rezistent ca fluorocarbonul, undeva ține dublu decât un fluorocarbon de dimensiunea aia. Bun, să trecem, să vă arăt și câteva exemple de năluci care dau randament foarte bun în perioada asta. Scuzați unghiile, dar am căutat mai în sus niște râme într-un loc, că am vrut să mă duc la somn, dar n-am găsit, numai câteva râme de alea negre și de aia așa pe sub unghii. Dar astea nu contează, am spus-o pentru că mulți se iau de orice detaliu. Bun, hai să vă prezint în următoarele cadre și nălucile. Mă zăpăcea asta cu tractorul, toți peștii o speria de aici. Bun, în fine, astea sunt nălucile pe care le folosesc eu cel mai des la pescuitul mreanii la artificiale. Gume de culoare cât mai naturală, am văzut că dau cele mai bune rezultate. Woblere de păstrav, woblere de tip minnow, salmo, trilul ăsta foarte bun. Fiecare dă rezultate în perioada lui, de aceea trebuie să avem câteva feluri de năluci și diferite culori, să încercăm mai multe, dar cam astea ar fi minimul necesar pe care trebuie să-l aveți la dumneavoastră atunci când pescuiți pe râul la mreane. Bine, mai sunt și alte năluci care prind foarte bine, woblerele de tip crank, micuțe, ce se pescuiește și la clean, adică crank-urile, woblerele alea mici care merg la adâncime, așa dodoloții. Dar zonele astea în care stau mreanele în perioada asta, să știți că sunt full de agățături și cel mai bine recomand pescuitul
Adică cel mai mult recomand pescuitul cu gume mici. Asta e o gumă de 5 cm. Dacă vă lua, să știți că jiguri de 2x0 puteți folosi liniștiți, nu mai mari, nu mai mici. Și cam atâta. O să vă prezint și locul, să vedeți cam cum ar trebui să arate un loc propice pentru localizarea mreanii în perioada aceasta. Cam ăsta e locul ideal pentru pescuit la mreană în perioada asta. După cum vedeți, acolo este o structură. Aici e șuvoiul, apa adâncă de vreo 2 metri, 2 metri și ceva. Acolo puteți observa că se văd și leaspezile. Să urmăriți dacă sunt porcușori, pentru că sunt hrana preferată a mreanei. Eu am văzut câțiva pe aici, prin margine, micuți. Asta e un lucru foarte bun. Dacă mreana e localizată, sigur o să vedeți sărituri, o să vedeți cum da cu aripa, cu notătarea și știți foarte bine că acolo este mreană. Acum, de când stau eu aici, n-am văzut nimic, așa o arată unul pe partea alaltă, nu știu ce are acum pe seceta asta, dar în fine. O să mă cobor aici jos și o să insist câteva ture să vedem, da, își face prezența, dar totuși sunt dezamăgit că n-am văzut nicio coadă de mreană deocamdată. Probabil s-au speriat din cauza zgomotului. Mreanele mari sunt foarte, foarte suspicioase și se retrag din șuvoi. Urcă în sus sau... Da. Haideți să vedem ce iasă. O să încerc să filmez câteva cadre, să vedeți cum pescuiesc eu. O să pescuiesc de sus în jos, să lansez tot timpul năluca în amonte, să poată să ajungă pe fundul albiei, unde este mreana și totodată în zona ei de hrănire. Rămâneți în continuare să vedem ce se întâmplă. Haideți să vedem ce face. Haideți să vă arăt și isprava. Ia uite la ea. Frumusețe. Bau. Nu pot forța prea tare, că e înaintașul subțire, textilul subțire.
să vede din colțul gurii. O să nu te lovești. Da. Hai să-i dăm drumul să mai crească. E mare, frumoasă. Ia să facem o comparație cu șlapul meu. Vreo 3 kg bune. Hai să o resuscităm. Să-i dăm drumul să mai crească. Să ne bucurăm și altă dată de ea. Du-te. Că e obosită, nici nu mi-am făcut poze cu ea, numai filmulețul. Du-te, dragi. S-au dus. Alta. Hai să vedem dacă o putem scoate. Foarte greu. Și este. Hai cât am dat pe căldura asta. Foarte greu cu filmatul, cu o mână și se scos pe adio scap. Ia uite ce fain e, hai de capul meu. Eu asta dam rinoc. Ia uite. Trebuie să las o scurt. Că dacă o scaut eu afară, ne auzim. Ia uite pe prințesă. Are vreo 3 kg bune. Uite, regulamentar. Să vede din colțul gurii. O să nu te lovești. Da. Hai să-i dăm drumul să mai crească. E mare, frumoasă. Ia să facem o comparație cu șlapul meu. Vreo 3 kg bune. Hai să o resuscităm. Să-i dăm drumul să mai crească. Să ne bucurăm și altă dată de ea. Du-te. Că e obosită, nici nu mi-am făcut poze cu ea, numai filmulețul. Du-te, dragi. S-au dus. Alta. Hai să vedem dacă o putem scoate. Foarte greu. Mă descurc cu o mână. Asta e mare de tot. Să nu fim real. Ui. Trebuie tot timpul să scuzați filmările astea. Opa! Nu e așa mare de asta.
Asta am luat-o pe afară. Uite. Asta am luat-o de blană. Săracă. Asta e mai micuță. Asta am agățat-o. Hai să o scot cumva afară și revin. Asta e mai micuță, o fâță. Am agățat-o de afară, să mai întâmplă când pescuiești la spinning. Haide să eliberăm și frumusețea asta. Vai că mor de cald. Pescuind la mreană, la stilul ăsta, mai ales cu gume, trebuie să vă înarmați de acasă cu jiguri, cu gume, cu agrafe, pentru că foarte, foarte mult se agață și pescuind cu firele astea subțiri nu avem nicio șansă să le scoatem din agățătură. Ce am vrut să vă mai spun, forfacul neapărat să-l faceți undeva la 1,5 metri, poate și mai lung, deoarece textilul, dacă are contact cu orice structură sau, nu știu, orice piatră, se taie instant, cum e așa subțire. Deci vă recomand înaintaș cât mai lung, că atunci n-apucă textilul să frece pe structură. Deja e ora, că nici nu știu cât e, 11:30. Mai stau până la 12, am ajuns pe la 9:30. Am scăpat 4 și am reușit să scot 2. Probabil am scăpat din cauza că au fost agățate din alte părți. Se întâmplă când pescuiești așa. Ați văzut cum pescuiesc, eu dau în sus și las guma să vină în jos pe curent și numai câteodată mai flutur așa din vârful lansetei să aibă o prezentare cât mai naturală. Vă recomand gumele care se aseamănă cel mai mult cu obleții, cu porcușorii. Și cam asta ar fi. Jiguri cât mai fini, pentru că dacă folosim bădărani nu o să o înțăpați. Mai dau câteva mâini, am pus un pic la umbră deoarece iară am rupt-o. Și hai să vedem ce se mai întâmplă în continuare. Hai de capul meu. Sau nu știu dacă s-a auzit, auzi. Brenacile. Doamne ajută.